Oglinda Fermecată, un podcast cu Daniela oferit de Shape Divine. La Oglinda Fermecată avem un invitat și de această dată special, ca toți ceilalți invitați ai noștri, doamna doctor Anca Tâu, medic specialist, medic primar, cardiolog. Bine ai venit, Anca, și mulțumesc că ai acceptat invitația de a fi alături de noi la Oglinda Fermecată. Bine te-am găsit și mă bucur foarte mult că sunt aici și mulțumesc și eu că m-ai invitat. Pentru că vorbim despre inimă și special mi-am pus această inimă și am în cadru și un tablou din ciocolată cu o inimă. Vreau să discutăm astăzi cu doamna doctor și vreau să ne lumineze, doamna doctor, ce facem cu atâta dezinformare din mediul online în care oamenii, urmăritorii noștri, poate sperăm că nu, dar în general oamenii, aud că nu e bine, nu te duce la doctor, că doctorul îți dă statine, pe partea cealaltă auzi că statinele nu sunt bune și îți fac rău și ajunge omul într-un final fie să nu mai meargă la medic, fie să meargă la medic și să nu ia tratamentul. Și de această dată am spus să ne luminăm asupra acestei dileme în care se află populația vis-a-vis de bolile cardiovasculare, cu un specialist care practică această meserie și la ora actuală este unul dintre cei mai cunoscuți specialiști din acest domeniu. Deci, Anca, te rog să ne luminezi ce facem cu atâta dezinformare. Dacă mă uit în mediul ăsta online, nu știu ce să fac, să iau statine, să nu iau statine, să mă duc la cardiolog sau să nu mă duc la cardiolog. Ce facem? Da, așa este. Din păcate, în momentul de față, toată lumea poate să vorbească și există persoane carismatice, că trebuie să recunoaștem acest lucru, care au această putere de a influența pe alții, au o argumentație foarte bună, au un raționament care, pornind de la un lucru adevărat, pot dezvolta tot felul de teorii și lucrurile acestea prind. Prind foarte mult și pentru că promit foarte repede și omul vrea mâine, dacă se poate, să slăbească 10 kg, mâine să devină mai frumos, să devină mai interesant și asta vinde. Oamenii vor lucrurile rapid și cu garanția că așa se va întâmpla. Sigur, nu este o garanție reală, este o garanție virtuală, pentru că nimeni nu zice decât în 15 zile o să fie totul perfect sau în 15 zile o să arăți ca Madonna, zic și eu, ceea ce nu este corect. Cred că aici, în toată zona asta în care există această nebuloasă de informații, cred că aici ar trebui să intervină medicii. Și medicii ar trebui să fie un pic mai activi în zona asta media, pentru că eu sunt convinsă că dacă un medic explică și un medic începe să vorbească mai tare puțin și mai clar, oamenii ascultă. Adică sunt convinsă că profesioniștii pot fi ascultați dacă se implică puțin mai mult. Asta cred eu că s-ar putea realiza. Adică cât de cât pe zona asta trebuie contracarată această putere pe care o au oamenii care, cu cât știu mai puțin, cu atât sunt mai siguri pe ei și cu atât reușesc să influențeze o masă de populație care, e o masă de manevră. Întotdeauna au existat oameni care ascultă mai ușor promisiuni decât să caute să înțeleagă și să vadă dacă lucrurile sunt adevărate sau sunt corecte din punct de vedere medical. Totodată cred că aici ar trebui să intervină și statul, pentru că nu poți tu ca individ să schimbi decât lumea din jurul tău sau o proporție mică din populație. Ar trebui să existe niște programe naționale, ar trebui să existe niște programe de prevenție și prevenția se face prin programe naționale. Asta este un lucru foarte important și lucrul ăsta deja s-a demonstrat și s-a văzut deja în țările unde mortalitatea cardiovasculară era foarte mare, în Finlanda, în țările nordice, la un moment dat, prin anii 60-70, aveau o mortalitate foarte mare prin bolile cardiovasculare și au introdus programe de prevenție
Au redus conținutul de sare, au introdus alimentația, adică noțiuni despre alimentația sănătoasă, au făcut cursuri prin care elevii, tinerii știu să dea primul ajutor, ceea ce e foarte important. La noi nu există așa ceva. Dacă a căzut cineva pe stradă, nimeni nu știe ce trebuie să facă mai întâi și în felul ăsta, după 15-20 de ani, ei au ajuns să aibă o mortalitate mult mai mică în ceea ce privește bolile cardiovasculare. Deci cam așa cred că ar trebui să se întâmple și eu chiar sper că într-o zi și lucrurile astea se vor întâmpla și la noi. În România cum stăm ca și mortalitate din această cauză, boli cardiovasculare? Din păcate, noi suntem una dintre țările cu mortalitatea cea mai mare prin bolile cardiovasculare și sigur că aici sunt multe de spus, multe legat inclusiv de educația medicală pe care o are populația. Din păcate, în zilele de azi asistăm la o scădere semnificativă a încrederii pe care o au oamenii în medici și lucrul ăsta nu este de dorit, pentru că în final, când ți se întâmplă ceva, când ajungi într-o situație limită, tot la un medic te duci. Și nu te ajută nici internetul, nici ChatGPT-ul, nici nimeni. Deci chestia asta nu ne ajută și nu ne poate face decât rău. Iar pacientul când se duce la medic, când ajunge ca urgență, deja lucrurile s-au cam jucat așa, piesa s-a cam jucat. În momentul în care ai făcut un infarct sau un accident vascular cerebral, nu cred că mai vorbim decât despre prevenție secundară, adică ce să faci ca să nu ți se mai întâmple și a doua oară, sau a treia oară, sau a nu știu câta oară. Deci, într-un fel, organismul a ajuns la limita resurselor biologice și noi vedem acum efect. Pentru că toate procesele astea de degradare, procesele astea de ateroscleroză nu se întâmplă într-o zi. Nu există treaba asta. Eu am fost bine sănătos până la 55 de ani și nu știu de ce am murit. Nu e corect. Adică știu de ce am murit. Dacă aș fi vrut să știu de ce mi s-a întâmplat, aș fi trebuit să mă duc la medic, să-mi facă niște analize, să-mi facă niște controale și atunci cu siguranță că poate ar fi zis, uite, s-ar putea să fie asta, ți-ar fi dat niște îndrumări, ți-ar fi dat niște linii pe care să poți să te duci și care să te ajute să previi. Asta este prevenția primară. Din păcate, prevenția primară nu prea prinde așa bine la populație, că oamenii zic, da, de ce să mă duc eu la doctor dacă nu mă doare nimic? Da, așa este, pentru că omul ajunge la medic în general, atunci, da, doar când îl doare ceva sau îl deranjează ceva. Până atunci spune, nu, n-am avut nimic. Și la fel de bine speră că în 15 zile o să se vindece că face nu știu ce, de o boală care s-a dezvoltat de-a lungul timpului din cauza multor factori. Stilul de viață, alimentație, ce a făcut mișcarea și așa mai departe. Așadar, într-adevăr, ne confruntăm cu devalorizarea acestei profesii de medic din cauza influencing-ului din online. Cred că da, cred că din cauza asta, din cauza multor influenceri care vin din online, cred că nici societatea nu ne ajută foarte mult, adică eu cel puțin ce văd că medicii sunt demonizați la televizor, lucru pe care, cum să spun și eu, dacă aș fi pacient și m-aș uita la televizor și mi-ar spune într-o zi cineva că medicul acela este criminal, mi-aș pierde complet încrederea. Adică aici nu este o discuție legată de părerea mea și părerea ta, dar pur și simplu asta nu face bine sistemului. Să nu se înțeleagă că eu zic că medicii nu greșesc. Nu există asta. Toți greșim. Și nu se pune problema la modul ăsta. Adică medicina nu este o știință de rezultat. Medicina este să-ți pui toată priceperea ta, toate cunoștințele pe care le ai în momentul respectiv în ajutorul pacientului. Nu-ți garantează nimeni că doctorul ăla te va face bine. Nu există garanții nicăieri în lumea asta. Nu te duci la un doctor și o să-ți dea elixirul vieții veșnice. Nu există asta. Medicul trebuie să facă tot ce știe el cu priceperea lui, cu cunoștințele pe care le are, ca starea ta să ți-o amelioreze și eventual să te scoată dintr-o situație de urgență.
Deci, cred că, da, aici nu este bine ce se întâmplă, pentru că oamenii, pierzându-și încrederea în medici, imediat reacția firească este: nu mă mai duc la doctor, stau acasă. Sau nu mai au tratamentul, sau mi-a dat un tratament, a trebuit să mă duc, dar nu e bun, m-am simțit atât de rău. Și fără ca omul respectiv să înțeleagă că te-ai simțit poate bine la tensiune, știu eu, 18 cu nu știu cât, pentru că corpul s-a obișnuit la acea tensiune și în momentul în care ai început să reglezi tensiunea prin tratament, prin medicație, inițial poate că nu o să te simți așa de bine, că te scoate un pic din zona de confort în care ai fost obișnuit, dar de-abia atunci ești pe calea cea bună. Plus că aceste tratamente în bolile cardiovasculare, medicul, dacă te duci, de-aia te cheamă, nu, la evaluare, îți poate schimba anumite medicamente dacă ele nu funcționează, nu? Cum este? Așa este, într-adevăr, dacă vorbim despre tensiunea arterială, într-adevăr, hipertensiunea este unul din factorii importanți de risc pentru evenimentele cardiovasculare și este așa numitul ucigaș silențios, pentru că de foarte multe ori oamenii nu simt valori mari ale tensiunii. Sunt cei care simt și ei se duc sigur la doctor și asta ajută foarte mult, că îi doare capul, că amețesc, că îi doare în piept. Toate lucrurile astea îl fac pe om să meargă către un medic. Și atunci, sigur, medicul, constatând și punând diagnosticul de hipertensiune arterială, îi recomandă tratamentul potrivit. Tratamentul potrivit este tratamentul pe care ulterior pacientul vine și spune: m-am simțit bine cu el sau nu m-am simțit bine, se modifică schema în funcție și de valorile tensionale și, și de ceilalți parametri biologici pe care are pacientul respectiv, dar există și varianta în care nu te doare nimic. Și pacienții sunt depistați întâmplător la controale de medicina muncii sau se duc la medicul de familie. Aici e problema cea mai greu de rezolvat, pentru că mulți dintre ei zic: dacă nu mă doare nimic, eu nu vreau să iau medicamente. Plus că mai este și mitul ăsta că ce de acum să încep să iau medicamente? Dar de ce trebuie să le iau toată viața? Știți? Adică sunt niște probleme, după părerea mea, educaționale și culturale. Deci, în principal, trebuie să te îngrijești, să nu ajungi într-o situație critică și lucrul ăsta nu poți să faci decât ameliorând ceea ce se poate ameliora. Pentru că atunci când vorbim despre factori de risc, există o serie de factori de risc modificabili și unii nemodificabili. Nu pot să modific vârsta, deși aș vrea. Cine n-ar vrea? Câteodată aș vrea. Nu pot să modific sexul, nu pot să modific etnia. Ăștia sunt factori, ăștia sunt datele problemei, datele vieții. Dar, în schimb, dacă am o tensiune mai mare, eu pot să mă duc în zona unde tensiunea arterială este optimă și s-a constatat, adică sunt studii serioase, sunt ghiduri de bună practică cardiologică care arată că, de fapt, o reducere a tensiunii arteriale cu 10%, cu 10 mm coloană de mercur reduce și riscul cu 10-20%. Deci toate lucrurile astea sunt demonstrate, nu sunt niște povești pe care, le-aș spune eu sau alți colegi de-ai mei. Și asta poate fi modificat. Deci tensiunea este un factor de risc care poate să fie rezolvat. Colesterolul, din nou, un alt factor de risc. Dacă colesterolul este mare, dacă LDL colesterolul, fracțiunea aterogenă este mare și dacă riscul tău de evenimente cardiovasculare este mare, e bine să faci tratament. Sigur, pe lângă celelalte măsuri care sunt non-farmacologice. Obezitatea, iarăși un alt factor de risc foarte important, despre care se vorbește, am văzut destul de mult în momentul de față și e foarte bine că se vorbește despre obezitate, este factor de risc pentru boala cardiovasculară. Diabetul, și el trebuie tratat. Sunt niște parametri care trebuie optimizați, adică toți acești factori de risc pot fi optimizați astfel încât zona de risc să se ducă, ca să zic așa, într-o zonă verde, să nu mai fie acolo o zonă de maxim pericol. Dar asta se întâmplă sub monitorizarea medicului, Sigur. mergând la control, așa cum recomandă medicul și luând tratament, așa cum recomandă medicul. Pentru că, desigur,
nu ne ducem la medic doar ca să ne dea, știu eu, o substanță despre care noi credem că e bună sau nu e bună sau nu știu ce am văzut în online, ci medicul face o anamneză, niște investigații specifice suspiciunii respective, o monitorizare atentă a anumitor parametri, deci lucrurile astea sunt cumva holistic luate la pachet. Nu ne ducem la medic doar ca să ne dea nu știu ce statină, că lasă că e, uite ce mi-a dat. Nu, medicul a dat probabil că asta îi este necesar omului pentru a aduce parametrii, cum spuneai, în zona verde. Sigur că da, sunt niște criterii pe care noi le avem, chiar dacă pare de multe ori facil și mi-a scris repede o rețetă, asta în spatele ei a scris repede o rețetă, în spatele ei sunt ani de citit și ani de învățat și ani de examene și multe ghiduri și multe, cum să zic, congrese, tot felul de reuniuni în care noi învățăm tot timpul și încercăm să ne updatăm, pentru că asta este, progresul este mare, sunt foarte multe cunoștințe pe care trebuie să ni le însușim în perioade destul de repede de timp și atunci scrisul ăsta așa nu este chiar un scris automat, este un scris care practic vine din cunoaștere și din experiență, sigur că da. Și așa este, deci mersul la medic nu înseamnă doar că ți-a scris o rețetă, înseamnă o discuție cu medicul respectiv, anamneza pacientului, în care, sigur, pacientul trebuie să-ți spună tot felul de lucruri legate de istoricul pe care îl are, de antecedentele heredocolaterale, adică în familie, dacă a avut rude de gradul 1 cu boli cardiovasculare de tip moarte subită, accident vascular cerebral sau infarct la vârstă tânără, presupune o discuție legată de obiceiurile alimentare, despre fumat, despre consumul de alcool și acum mai nou despre consumul de droguri, lucruri care trebuie să fie incluse obligatoriu în anamneză și eventuale tratamente, dacă sunt pacienți care deja sunt în tratament pentru diverse afecțiuni. După ce se face anamneza, urmează examenul obiectiv, adică medicul examinează pacientul, îi măsoară parametrii vitali, îi ia o tensiune, îi ia pulsul, îi face auscultația inimii, a plămânului și așa mai departe. Urmează o electrocardiogramă care ne arată activitatea electrică a inimii și asta este un alt examen important în ceea ce privește examinarea pacientului. Este o piesă din puzzle-ul ăsta despre care vorbim și, nu în ultimul rând, o ecografia cardiacă fiind modalitatea non-invazivă de a evalua din punct de vedere structural inima, adică ne ajută ca să putem să ne dăm seama dacă inima este mărită, dacă funcția ei de pompă este conservată, dacă valvele sunt indemne sau dacă are anomalii la nivel valvular și așa mai departe. Deci, examinarea așa didactic, așa cum v-am spus-o eu, presupune aceste investigații și ulterior, în funcție de ceea ce povestește pacientul, în funcție de ceea ce se găsește la aceste examinări, se iau și alte decizii sau se recomandă și alte investigații. Ai avut pacienți care au ascuns adevărul, nu ți-au spus, de exemplu, că sunt pe altă medicație de la, să spunem că au o dependență, da, de alcool sau de droguri sau știu eu, și au un tratament pe care nu-l iau, pentru că știu foarte multe persoane care nu-și iau tratamentul, îl aruncă imediat ce le este dat și mă întrebam dacă ai avut astfel de pacienți cu probleme cardiace care nu au spus adevărul și ți-ai dat seama din investigațiile pe care le-ai făcut pentru ei? Da, există, cel puțin din experiența mea, există două tipuri de pacienți care nu au o deschidere foarte mare așa față de medici. Asta sunt pacienții care au dependența de alcool
și de cele mai multe ori pacientul nu vrea să recunoască această dependență, povestește că beau și eu ca omul, nu știu cum e omul, dar în sfârșit, sau eu beau ocazional sau, mă rog, lucrurile astea, dar toate aspectele acestea ale unui consum cronic de alcool se regăsesc și în analize și apoi au un anumit fason, au un facies mai tipic consumatorii cronici de etanol, deci nu prea... Dar dacă omul nu vrea să-ți spună, nu-ți spune și asta este. Și dacă nu vrea să urmeze recomandările pe care îi le oferi tu și încerci să-l convingi, clar nu o să facă. Deci aici e o relație bidirecțională, nu este medicul care spune tu trebuie să faci asta și pacientul execută. Nu, aici e o discuție între oameni maturi care trebuie să ajungă undeva într-un punct unde zic eu pacientul să înțeleagă și să respecte indicațiile pe care îi le dă medicul. Deci, practic, liberul arbitru al pacientului contează foarte mult în decizia de a urma sau nu tratamentul pe care îl dă medicul, în funcție, bineînțeles, de încrederea în actul medical și de propriul adevăr, aș spune, propriul lui adevăr. Pentru că mulți sunt foarte convinși de ceea ce aud în online, sunt atât de convinși de faptul că ceva e bun sau nu e bun, un medicament e bun sau nu e bun, atât de convinși încât își asumă ca fiind un adevăr incontestabil propriu și nu acceptă nimic altceva. Și atunci mă gândesc că este destul de greu să pui în parametrii aceia pe verde un astfel de pacient. El probabil că, nu știu dacă ți s-a întâmplat, a venit la control ulterior și a mințit că că și ia tratamentul și de fapt nu și l-a luat, pentru că am auzit și astfel de cazuri. Da, există și varianta asta și într-adevăr sunt pacienți care refuză să ia o serie de medicamente, sunt unii care chiar declară, adică îmi spun eu nu vreau să iau statine, de exemplu, că aici este așa o mare poveste în jurul acestor medicamente, pentru că au citit ei că o să rămână demenți, că o să li se strice ficatul sau eu știu orice altceva ce se mai vehiculează în zona asta de internet și nu vor să-și ia tratamentul. Ok, dar acum, cum să spun, nu poți să obligi pe nimeni, poți doar atâta să explici, să spui, uite, pentru ce ar trebui să faci, că nu e vorba despre o protecție de 100%, asta nu există. Care este beneficiul, care este riscul, pentru că orice tratament administrat presupune un beneficiu și un risc. Întotdeauna când alegi să faci ceva, îți asumi beneficiul sau riscul, știți? Eu cred că e foarte greu ca să iei o decizie când ești pacient, dar unii o iau. Și am să vă dau așa un exemplu. Acum vreo lună de zile a venit un domn foarte, cum să zic, era un om care, zic eu, că era cu un nivel de înțelegere și de educație mult peste medie și care făcuse un infart. Și uitându-mă în documente și văzându-i toate analizele, nu era fumător, nu era obez, nu avea nimic din factorii ăștia de risc obișnuiți, nu era diabetic, în schimb avea o dislipidemie severă, adică un colesterol foarte mare de foarte mult timp. Și l-am întrebat, domnule, nu știați de problema asta? Și primul răspuns a fost nu. Zic, nu vi s-a recomandat niciodată tratament pentru colesterol? Și răspunsul a fost nu. În sfârșit, nu am crezut asta pentru că, vă dați seama, știu și eu ce se întâmplă și nu cred că sunt colegi care nu fac treaba asta. După ce am mai stat de vorbă așa, l-am întrebat unde a fost, la cine s-a dus, ca să fie consultat din punct de vedere cardiologic și mi-a spus numele unei colege de la un alt spital și am întrebat, zic, nu pot să cred, cred că doamna doctor sigur v-a recomandat medicație. Și atunci probabil că s-a gândit că am aflat. Odată ce s-a lăsat descoperit, ca să spunem așa. Da. Și a zis, zice, așa este, mi-a recomandat, dar m-am dus acasă și am făcut un consiliu de familie și am hotărât să nu iau. Și atunci am zis, nu avea niciun sens să mai continui altceva și a zis, dar acum îmi pare rău.
Și acum îți pare rău, așa este, într-adevăr. Dar nu trebuie să ajungi în situația în care să-ți pare rău. Îți pare rău și cred că îi părea rău. Dar e puțin târziu. De asta zic, adică să ai încredere mai mult într-un om care nu a făcut o școală medicală, care nu are niște cunoștințe medicale și să-i acorzi mai multă încredere decât unui medic, eu cred că asta nu e în regulă. Clar nu este în regulă, trăim din punctul ăsta de vedere o distopie generală cauzată de acest influencing care începe așa. Iată, vă spunem secretul pe care medicii vi-l ascund. Iată, vă spunem ceva ce medicii nu doresc să știți. Există o alifie, există nu știu ce, care de fapt te vindecă și uite de ce dacă iei planta asta faci. Numai că omul n-ar fi ideea asta de influencing în domeniul ăsta cel puțin medical n-ar fi produs atâta distopie dacă omul ar fi avut, publicul mă refer, ar fi avut o gândire critică. Să vadă ce vinde de fapt. Îți vinde o alifie, un unguent și o plantă de nu știu ce. Care este interesul, nu? Că vorba lui Anatol Basarab și Dumnezeu are un interes la noi, dar rămite noi între noi. Care este interesul acelui influencer, acelui videoclip de a vinde un produs anume? Păi poate că respectiva persoană, dacă este o personalitate cunoscută în spațiu public, poate că a primit o plată pentru acea promovare. Poate că se urmărește numărul de urmărit de followeri, urmăritorii și în schimb unde este răspunderea? Nicăieri. Nicăieri, pentru că el îți vinde ceva, îți spune ceva, dar nu poți să îi reproșezi mâine că ai făcut un AVC pentru că ai luat plântuța respectivă, pentru că nu ți-a prescris nicăieri, nu scrie pe o rețetă. În schimb, devalorizarea asta continuă a profesiei de medic, mai nou au fost și agresați, cred că e public cazul și în presă, adică s-a ajuns aproape la o ură față de o profesie care este menită să aibă grijă de sănătatea noastră. Și atunci mi se pare că cred că este din ce în ce mai greu. Ajungi să convingi pacientul, spune pacientul, da, știi, eu am citit pe AI sau am văzut eu pe internet că așa nu e bine, nu-mi dați de astea, nu iau pastilele astea sau așa, sau acum mai nou vin și îmi spun, așa mi-a zis și ChatGPT-ul. Nu? Iată, a doua opinie. Da. Deci te controlează cu ChatGPT. Da, și era gluma aceea de mai de mult, dacă tot ți-ai luat recomandarea de la Yahoo, cere și a doua opinie de la Google. Așa și cu asta. Deci așa a spus și ChatGPT. Așa a zis și ChatGPT-ul și m-am simțit onorată dacă am reușit să... Da, dar exact, e cumva o frustrare pentru specialist. Vine cineva deja cu lecția făcută, învățată de pe ChatGPT, de pe AI și dacă și corespunde cu ce îi spune specialistul, e ca și când, bravo, eu pacient ți-am dat ție specialistul un 10. Da. Ai nimerit ce a zis ChatGPT. Ia uite ce bine dacă te-ai ai spus așezat. altceva ce a zis ChatGPT-ul, atunci, domnule, medicul nu e bun, tratamentul nu e bun. Da, începe îndoiala. Începe foarte mult îndoiala și începe lipsa de încredere. Și în relația medic-pacient trebuie să fie încredere. Neapărat. Dacă nu există încredere, poate să fie cel mai bun tratament pe care îl recomanzi sau care se potrivește persoanei respective, nu funcționează nimic. Dar care crezi că este scopul unei astfel de dezinformări generale vis-a-vis de această profesie de medicină? Care crezi că e targetul? Adică de ce am face lucrul ăsta? De ce noi ca oameni, hai ca persoană individuală, nu spunem colectivitate, de ce n-aș avea încredere într-un medic care pentru asta a învățat și pentru asta s-a pregătit? De ce n-aș avea încredere doar pentru că mi-a demontat, nu știu, am văzut 3 filmulețe scurte cu nu știu ce alifie care face același lucru? Care ar fi scopul acestor influenceri?
De ce crezi tu că... Nu cred că se gândesc neapărat decât la un scop material, adică nu-mi imaginez că se gândesc că vor să ridice nivelul de educație al populației, sub nicio formă. Cred că totul este strict material. Cred că e o problemă din care ei își câștigă existența. Adică în niciun caz nu se gândesc la sănătatea publicului. Nici vorbă. Păi ce, când recomanzi ciuperca din Tibet, de unde știi tu? A crescut în fundul curții ciuperca aia și știi tu cum e? Te-a dat-o bunica vreodată? Sau cum ai ajuns tu așa de să recomanzi așa ceva? Nici vorbă, nu. Este strict o poveste de existență și au dat seama că pot să trăiască foarte bine din astfel de povești și asta se întâmplă, de fapt, în media, în momentul de față. Sunt oameni care din asta își câștigă existența și nu puțin, ci câștigă foarte mulți bani și why not? Cui pasă? N-au nicio responsabilitate. Neavând nicio responsabilitate, netrăgându-i nimeni la răspundere. Deci mai sunt acum, cel puțin ce am observat și mi se pare foarte periculos, așa numiții oncoterapeuți. Oncoterapeutul nu este doctor. Știți? Eu n-am știut. Eu am aflat de la un pacient oncologic, care a venit și mi-a spus că s-a dus la oncoterapeut și a recomandat niște suplimente. Și am zis, cum se numește domnul doctor? Ca să știu și eu că totuși nu e de glumă. Adică oamenii ăștia sunt într-o situație extrem de vulnerabilă. Nu poți să te joci cu bolile astea. Sunt boli care au o evoluție rapidă, sunt boli la care progresia contează, la care tratamentele sunt foarte importante. Și acum, în condiții în care există atâtea molecule și există atâtea variante, să te vindeci sau să ai o evoluție cât mai lungă a bolii neoplazice. Și mi-a zis, zice, nu e medic. Dar ce e? Oncoterapeut. Oncoterapeuții sunt, poți să te faci oncoterapeut într-o săptămână, cred. Îți faci un curs online sau să te faci nutriționist, că tot așa sunt foarte mulți care sunt nutriționiști cu un curs tot așa făcut într-o săptămână. Mă rog, nu știu de ce se întâmplă asta, dar sigur se întâmplă pentru că oamenii au învățat să supraviețuiască mai ușor, fără nicio responsabilitate. Eu sunt convinsă că nu are nimeni nicio responsabilitate în zona asta de online ca să scrie tot felul de... Deci ce concluzie să tragem pentru discuția pe care tocmai am avut-o, pentru urmăritorii noștri, este că în niciun caz influencing-ul din online și vânzarea anumitor produse, când o persoană care este influencer filmează aceste videoclipuri și vinde ceva, el nu se gândește la binele populației, nu se gândește în niciun caz, vreau să vă fie bine, vreau să vă faceți bine, nu, îți vinde un tratament fără o anamneză, fără absolut nimic, îi spune tratament, dar de fapt, nu știu, vorba ta sunt ciuperci de nu știu unde, crescute în fundul curții. Una peste alta, noi cu gândirea critică trebuie să punem în balanță ce răspundere au acești influenceri și constatăm că niciuna. Ați văzut un videoclip, nu v-a cunoscut nimeni, nu v-a consultat nimeni. Deci nu trebuie să credeți așa ceva. În schimb, mersul la medic. Medicul a făcut o școală pentru așa ceva, a învățat foarte mulți ani și învață toată viața. Este una dintre profesiile care te obligă să înveți toată viața și să te updatezi în continuu cu cele mai noi descoperiri în domeniu, dar cele care sunt testate, da? Nu doar așa că s-a descoperit, nu știu, în China, văzusem zile trecute, nu știu ce, vaccin contra nu știu ce. Toate aceste noutăți care dau speranță omenirii trebuie testate în cadrul unor teste clinice organizate. Așadar, ca și o concluzie, nimic nu poate înlocui medicul. Nimic, nici ChatGPT nu vă poate face anamneză. Da, te întreabă și ce mai ai și ce te mai doare. Aș putea să spun cam cum ar fi, pe unde ar fi. ChatGPT și orice AI nu este medic și nu te vede și nu îți vede culoarea pielii, nu îți vede ochii, nu îți vede întreaga postura sau fenotipic așa cum te prezinți. Așadar, în acest moment, deocamdată, nimic nu înlocuiește mersul la medic. Am clarificat acest aspect și spune-mi, te rog,
care sunt există un top al bolilor cardiovasculare, care sunt cele mai des întâlnite în ziua de astăzi? Între infarct, știu eu, AVC-uri și... Sigur că cele mai grave și cu mortalitatea cea mai mare sunt accidentele vasculare și aici mă refer la accidentele vasculare coronariene cât și cerebrale. Accidentul vascular coronarian este infarctul miocardic, deci practic vorbim de vase, de asta le-am pus pe amândouă în aceeași pălărie, pentru că vorbim de vase, fie că sunt vasele coronariene, vasele care irigă inima, fie că sunt vasele cerebrale și ăla se numește accident vascular cerebral. Ce au în comun aceste accidente vasculare, majoritatea dintre ele, deci peste 80% din accidentele vasculare au în comun această ateroscleroză, adică îmbătrânirea vasului, rigidizarea vasului, care nu face altceva decât la un moment dat, în anumite condiții speciale, niște condiții care să fie favorizante acestor procese, vasul respectiv fie să se închidă, să se înfunde sau să se formeze acolo un tromb, adică tot așa ca un dop și să se oprească irigația teritoriului respectiv. Asta este de fapt infarctul, înseamnă când un vas s-a închis și mușchiul cardiac deservit de vasul acela nu mai este irigat. Și asta este de fapt și urgența cea mai mare, pentru că dacă se intervine în primele 10-20 de minute și se face dezobstrucția vasului, mușchiul poate fi recuperat, dar dacă se intervine prea târziu, practic viabilitatea mușchiului cardiac este compromisă și recuperarea de multe ori nu se mai poate și încep alte complicații și alte boli. Deci, practic, în spatele acestor evenimente vasculare, în cea mai mare parte a cazurilor, stă boala asta aterosclerotică. Boala aterosclerotică sistemică, pentru că nu este ateroscleroza nu afectează doar un teritoriu vascular. În general, afectează mai multe teritorii vasculare, nu este simetric, adică dacă nu am pleci pe carotidă, nu înseamnă că nu am pe coronare sau invers, știți? Adică lucrurile astea trebuie gândite ca un întreg. Nu este un teritoriu vascular, încă o dată repet, afectat și celălalt nu. Și toate lucrurile merg bine într-o parte a corpului și în partea elaltă nu. Organismul trebuie privit ca un întreg și tot ce se întâmplă în creier poate să se întâmple și la rinic, poate să se întâmple și la nivelul membrelor inferioare, deci de asta e important să le unim într-o singură entitate, să zic așa. Acest podcast este despre cunoaștere în oglinda fermecată a infinitelor răspunsuri posibile la întrebarea sinelui fiecăruia dintre noi. Și dacă nu este așa? Sau, da, să le punem și sub o în umbrelă. majoritate, care este cauza principală a acestei ateroscleroze sistemice? Procesele acestea de ateroscleroză, practic, sunt procese naturale. Ele încep după ce te naști, că practic asta înseamnă îmbătrânirea vasului. Da? Deci procesele astea de ateroscleroză încep din tinerețe și se desfășoară pe tot parcursul vieții. Viteza cu care procesele de ateroscleroză se desfășoară depinde de particularitățile fiecărui individ. Și lucrul ăsta s-a demonstrat mai de mult pe niște studii care s-au făcut la soldații din Vietnam. Aceia erau oameni tineri. Soldații care s-au dus în Vietnam erau, sigur că da, erau oameni tineri. Și s-a constatat la autopsia celor care au murit că unii dintre ei aveau arterele deja sclerozate. Deci lucrul ăsta arată că există persoane la care procesele de ateroscleroză se desfășoară cu viteză mai mare decât a altora și asta se explică și prin faptul că apar acele dislipidemii familiale, adică colesterolul și respectiv LDL-colesterolul, fracțiunile colesterolului sunt modificate și lucrul ăsta face ca depunerea pe vase să fie mult mai accelerată. Și moștenit. Da, și lucrul ăsta este o problemă. Mă refer la predispoziție. Da, și dacă știi din timp, adică mersul la medic, analizele, toate lucrurile astea pot fi amendate din timp, adică nu trebuie să aștepți să ajungi la 40 de ani sau la 30 de ani să faci un infarct.
Trebuie să te duci, să-ți faci o serie de analize, dacă totul e bine, dacă nu, atunci trebuie făcut ceva. Deci aici Bun, deci la fiecare dintre noi, în funcție și de stilul de viață, la ce ne referim, la ceilalți parametri? Adică poate fi accelerată ateroscleroza în funcție de ce mâncăm, cum ne mișcăm. Contează foarte mult. Contează fumatul în primul rând, fumatul care este unul din factorii de risc majori pentru evenimentele și pentru boala cardiovasculară. Pe urmă, activitatea fizică este foarte importantă. Activitatea fizică reduce inflamația, reduce valorile tensionale. Ce fel de activitate fizică trebuie să facem? Intensă, moderată? Acum depinde fiecare de vârsta pe care o are și de patologia pe care o are. La un om tânăr e foarte important să facă o activitate fizică cât mai intensă. Sigur, nu să se ducă la competiții, nu neapărat să se ducă la maraton sau așa mai departe, dar să se ducă zilnic și constant să facă această nu mișcare. Așa la sfârșit de săptămână sau când sunt în vacanțe, cum mai spun mulți tineri. Asta este o problemă. Să știi că am foarte multe persoane care vin la orele mele de pilates și care vin doar în weekend, crezând că așa se numește că fac și ei un pic de sport. Nu. Așa este, dar totuși e bine că vin și în weekend. Adică așa am spus eu, decât deloc, mai bine deci ceva acolo, dar totuși asta nu înseamnă o mișcare așa cum este ea recomandată de ghiduri și de... Îți recomandă stilul de viață. Eu spun tuturor pacienților, pentru că, într-adevăr, acum, dacă viața noastră a evoluat în felul ăsta, trebuie să încercăm să ne modificăm și noi după ce ni se întâmplă, ca să zic. Mersul pe jos este foarte important. Și sunt deja studii care arată că dacă reușești să mergi pe jos cel puțin 7.000 de pași pe zi, se reduce riscul de boli cardiovasculare cu 20-30%, ceea ce este foarte mult. Mersul pe jos este foarte important. Deci, sfatul meu este: lăsați mașina, mergeți pe jos, mergeți cu transportul în comun, pentru că, sigur, aici o să câștigați sănătate. Nu te mai duci cu liftul, te duci pe scări, adică cauți cumva să-ți găsești modalități prin care să faci mai mult decât să stai pe scaun. Pentru că am pacienți care vin și îmi spun: păi ce, eu nu pot, păi eu lucrez de dimineață până seara. Și am spus: cred, și eu la fel. Și cui pasă până la urmă? Dacă vrei să crezi că lucrul ăsta e mai important pentru tine, în loc să te duci și să faci un efort, să te duci la o plimbare, să te duci pe jos, să urci scările, toate lucrurile, să la un moment dat tu să ajungi la doctor. Și cum e mai bine? Eu cred că mai bine e să nu ajungi la doctor. Adică cel mai bine e să te protejezi. Și protecția, să știți că cea mai mare protecție nu poți să o faci să ți-o oferi decât tu. Medicul poate să-ți dea niște pastile, sigur, îți dă niște indicații de tratament care sunt foarte bune, dar măsurile acestea non-farmacologice, pe care fiecare trebuie să le înțeleagă, astea sunt mai importante decât foarte multe din tratament. Adică, atenție la greutatea corporală. Obezitatea este o boală care aduce boli. Aduce tensiune, aduce diabet, aduce boală de plămâni, boală de creier și așa mai departe. Da? Atenție la fumat, să nu fumezi. Asta ține tot de pacient. Atenție la activitatea fizică. Să vă mișcați, nu să stai numai pe scaun. Eu îmi sfătuiesc pacienții: dumne, puneți ceasul, la 40 de minute, la 50 de minute, te scoli, te mai plimbi prin casă. Nu e în regulă, nu e bine pentru nimic din tot ce ni se întâmplă, să stai tot timpul pe un scaun. Trebuie să faci mișcare. Noi suntem construiți ca să ne mișcăm, nu ca să stăm pe scaun. Asta înseamnă, asta este biologia și nu putem schimba. Mai nou. Sunt de mult timp, deci dacă vrei să găsești o soluție pentru statul pe scaun, o găsești. Există exerciții care se fac stând pe scaun. Da. Deci și acolo se poate reglementa această chestiune, numai să prioritizezi. Aș fi vrut să spun numai să vrei. De fapt, nu este vorba de să vrei, ci să prioritizezi ce este mai important pentru tine ca om. De muncit muncim cu toții, nu? Sigur. N-avem încotro. Așa cum ne este jobul, asta știm, asta facem. Însă, dacă nu ești sănătos,
n-ai cum să mai faci nici măcar acel job, acea muncă, nu ai cum să o faci în deplinătatea parametrilor, nu? Așa este, da. Optimi. Și atunci depinde ce prioritizezi. Înțelege omul că sănătatea e pe prim plan și că apoi îți permite să faci față tuturor celorlalte probleme ale vieții, este ok, dar dacă nu prioritizează și o lasă pe planul 2, momentul poate fi prea târziu când se creează deja problema, nu? Adică vin și pacienți prea târziu. Sigur că da. Vin mulți pacienți care deja au ajuns în stadiu de afecțiuni cronice și care sunt oarecum nedumeriți și nemulțumiți. Cum e posibil să li se întâmple așa ceva? Cu siguranță lucrul ăsta nu poți să-l rezolvi în mintea omului după o consultație, dar cred că lucrurile astea ar trebui explicate înainte să ajungi în zona asta de boală, înainte să te duci la doctor, să existe o educație în sensul ăsta, să te duci la medic, să-ți faci controalele regulate, să-ți ia o tensiune, să-ți ia niște analize de sânge pe care să le arăți medicului, pentru că sunt foarte mulți care își iau analizele de sânge și eu întreb și l-a văzut vreun medic? Nu. Păi, ce faceți cu ele? Mai ales dacă nu vede niciun roșu acolo sau nicio săgețică, zice, nu era niciun chernar. Nu mai trebuie să faci nimic cu ele, le-a pus într-un sertar și gata. Zis, ok, faceți-le tablouri atunci. Exact așa. Deci trebuie să existe această comunicare medic-pacient. Și dacă medicul zice că e bine, nu poți decât să fii fericit. Adică eu mă bucur când îmi spune medicul ești bine. Nici nu vreau mai mult de atât. Deci asta e... Da, și atunci oamenii vin prea târziu sau când îi doare ceva și chiar dacă și-au făcut analizele, nu le-a văzut nimeni, ei n-au văzut nimic în neregulă acolo, cu atât cât le poate confirma ChatGPT sau cât au văzut ei, n-au văzut nicio săgeată în sus sau în jos, însă, bineînțeles, nefiind meseria lor, n-au stat să-și facă rapoarte în hemoleucogramă sau alți indici pe care medicul îi cunoaște și la care se uită și atunci când vin la medic, mi-am făcut analizele. Cum? Dar până acum nu m-a durut, dar mă doare acum? Nu? Ca și afecțiunea oncologică. În momentul în care ai descoperit-o, nu înseamnă că gata, o să se vindece în 15 zile, pentru că nu s-a declanșat acum 15 zile, numai până s-a format tumora respectivă, poate să fi durat ani de zile. Da, există toate variantele. Biologia îți oferă o constelație de variante, care mai năucitoare, aș zice, de multe ori, însă cred că ceea ce poate în momentul de față să facă medicina, e păcat să nu accesezi. Adică, sigur că o să facă și mai mult, sigur că medicina de astăzi este mult mai departe decât cea care a fost acum 20 de ani, că acum există multe tratamente, există multe device-uri care se pot implanta și care te ajută să trăiești cu o calitate a vieții mai bună, dar dacă nu te duci la medic, dacă nu te controlezi, dacă nu ești atent cu sănătatea ta, s-ar putea să fie prea târziu. Adică asta e, cred eu, un mesaj. Da, și mai ales că e important să se înțeleagă faptul că știința, medicina, ca și orice altă știință, nu doar în medicină, lucrăm cu ceea ce avem în prezent, cu ceea ce știm astăzi. Ce știm astăzi este mai mult decât știam acum 20 de ani, acum 30 de ani, acum 100 de ani. Ce vom ști mâine va fi mai mult decât știm astăzi. Sigur. Dar totul prin studii, prin cercetări amănunțite de către specialiști care cu așa ceva se ocupă. Așadar, paradigma asta a științei astăzi este știința pe care o cunoaștem astăzi. De multe ori publicul își mai pierde încrederea și în știință prin faptul că spune, acum 20 de ani ziceați că colesterolul că era nu știu cum, acum gata, aveți alte valori de laborator și nu mai e așa. Deci până la urmă, ei crezând că odată stabilit un lucru, gata, Big Pharma nu mai spun, dar odată stabilit un lucru, gata, el așa rămâne și asta e știință. Și chiar dacă se răstoarnă respectiva ipoteză prin alte studii,
dar este demonstrat științific. Asta este și rolul științei, de asta învățăm, Sigur. ca să aflăm din ce în ce mai mult și pro și contra. Putem să aflăm că ceva este sau nu mai este valabil. Dar asta nu distruge știința în favoarea unui, mit de influencing. Da, așa este. Medicina este o știință vie și fiind o știință vie se modifică. Chestia asta cu colesterolul, că acum 20 de ani era normal 260 și acum 200 e prea mult sau ceva de genul, astea sunt niște replici pe care nu cred că poate să le dea cineva care, așa cum spuneai și tu, are o gândire critică. Așa cum toată tehnologia s-a dezvoltat, așa cum practic medicina s-a dezvoltat și toată lumea vede acum că eu cred că e la îndemâna oricui să vadă cât de mult s-a progresat. Chiar dacă mai există mici sau mari, eu știu cum să le denumesc, gap-uri din astea în cunoaștere sau în tratamente, dar totuși ceea ce se întâmplă astăzi se vede clar că lucrurile astea au avut o altă evoluție și sunt la un alt nivel. Deci nu poți să compari ce a fost acum 20 de ani cu ce e acum. Nu poți să crezi că este o conspirație, că oamenii trăiesc mai mult, adică speranța de viață e mai mare, calitatea vieții este alta. Cred că dacă ne uităm cu toții pe stradă la o persoană de 70 de ani în momentul de față, eu nu cred că seamănă cu o persoană de 70 de ani pe care am cunoscut-o eu acum 20 de ani. Dacă ar fi trăit... Deci pe care trăia 70 de ani atunci, acum 20 de ani. Da. Adică oamenii cu siguranță și-au o altă calitate a vieții și sunt mult mai activi și trăiesc mai mult și asta nu se datorează altcuiva decât tratamentelor și oamenii care se duc către zona asta de tratament și de prevenție. Sigur, lucrurile astea așa se întâmplă. Și asta pot să vă spun, așa vă dau un exemplu, că legat de medicație, că mi-am dat așa, înainte să apară o clasă de medicamente inhibitorii de enzimă de conversie, asta este clasa de medicamente care a revoluționat... Angiotensinei? Da. Care a revoluționat practic foarte mult zona asta de cardiologie, de terapie cardiologică. Erau foarte multe rupturi musculare după infarct, rupturi ventriculare. Și asta pentru că nu existau medicamente din clasa asta. Erau tratamentele care destul de, acum le zicem empirice, erau niște tratamente care încercau să mențină pacientul în anumiți parametri. Odată cu apariția acestei medicații, acum rar dacă mai vezi vreo ruptură ventriculară după un infarct miocardic. Adică e clar că accesul la această medicație a crescut foarte mult și că această medicație practic schimbă și patologia. Deci, sigur, schimbă foarte multe din evoluția bolilor, din patologia care poate să apară secundar complicațiilor. Iată niște lucruri pe care influencing-ul nu are cum să-i spună omului, uite... Nu se spună niciodată și nici nu cred că are cum să ajungă la astfel de informație. Că nu cred că îl interesează. Îl interesează ceva rapid, cum de fapt sunt interesați și cei care ascultă zona asta de influencer. Da. Ca și dietele minune. În 15 zile ești cu 10 kg mai puțin, mâncând înghețată și... Bine, și acum această modă a injectabilelor GLP-1, care în sfârșit a venit cu soluția minune, ne-am îngrășat 40 de ani, am devenit obezi, am mâncat greșit 40 de ani și după aceea hai că a venit tratamentul ăsta și în 2 săptămâni, într-o lună de zile, mamă, ce mi-a dat soluția minune. Și pe urmă încep reclamațiile, ca să spunem așa. Am auzit că se câștigă greutatea înapoi, dar am auzit că, aoleu, dar ce fac? Dar ei de fapt nu fac nimic. Ei de fapt nu fac nimic, mănâncă aceleași prăjituri, că ăsta este adevărul. Indiferent că ne place sau nu ne place sau suntem criticați pentru lucrul ăsta, Doamne, că nu înțelegi cum este cu omul care se luptă. Păi luptă-te, dacă te lupți, luptă-te. Adică lasă frigiderul, lasă dulciurile, lasă zahărul rafinat de 7 ori pe zi, 20 de prăjituri. Ideea de a slăbi, ca și după gastric sleeve, nu este de hai că să slăbesc ca să pot să mănânc la fel, că chiar o iei de la început, adică vei ajunge tot acolo.
Însă jocul ăsta nu se aplică la bolile cardiovasculare, pentru că aici încă n-a apărut o injecție minune care să spună gata, n-ai nici colesterol mare niciodată în viața ta și gata, te-ai făcut bine, ateroscleroza a intrat în remisie, încă nu s-a descoperit, cred, așa ceva. Da, nu există în momentul de față, dar probabil că odată cu terapiile genetice, eu cred că se va ajunge și în zona asta. Există în momentul de față studii de fază 3 legate de medicație care să vindece hipertensiunea arterială, ceea ce e mare lucru. De fază 3 deja? Extraordinar, da, foarte interesant. Să verificăm ce se întâmplă, în care practic tensiunea arterială se vindecă, ceea ce e fantastic. Și pe ce te-ai uitat, pe ce se axează? Tot umblă la inhibitorii, la ceva, la gena A, ce idee, la ce? Pe gen, n-aș putea să zic în momentul de față care este gena pe care acționează. Există medicație care să reducă nivelul LDL colesterolului, medicație injectabilă, există vaccinuri pentru dislipidemii. Deci lucrurile vor evolua probabil într-un sens în care procesele acestea de ateroscleroză să fie din ce în ce mai mult încetinite, că în principiu niciun medicament nu poate să oprească un proces natural, sau cel puțin până în momentul astea de față. pacientul le află mergând la medic, nu? Așa mă gândesc. Și recomandat de către medic. Da, așa mă gândesc și eu. Că așa ne-am gândit că e normal, dar nu s-a întâmplat nici în GLP-1, în tratamentele astea, nici aici nu s-a întâmplat, pentru că toată lumea pe sub mână încerca, îmi dai și mie o rețetă de vreau să mă da. Bine, tratamentele acestea cu analogi de GLP-1 sunt tratamente moderne care și ele, după părerea mea, au revoluționat foarte mult medicina. Au intrat și în ghidurile de cardiologie. Da, acum la nivel mondial. Da, pentru că obezitatea, într-adevăr, este o boală cronică. Și este la nivel mondial din ce în ce mai răspândită și se pare că în același context în care povesteai mai devreme, vorbim de raportul risc-beneficiu. Sigur că sunt și persoane care nu reacționează la acest tratament sau pentru care nu este potrivit, dar îmi vine în minte exemplul acidului folic. Când s-a făcut la nivel mondial acidul folic în sarcină pentru prevenirea defectelor de tub neural la nou-născuți, însă nu s-a luat în calcul că există o predispoziție genetică a mamelor, a persoanelor care au acid folic, o predispoziție genetică pentru cancer de sân mai crescută la 5 ani de la administrarea acidului folic și pentru acele persoane, din punctul ăsta de vedere, este mai recomandat folatul natural sau o altă formă și nu acid folic în sine. Dar acest procent din populație era mai mic decât riscul general de a face un copil cu defect de tub neural, riscul la nivel mondial. Și atunci, sigur că când se dau ghidurile, se fac niște calcule de către niște experți care analizează cât bine face populației, care sunt o statistică, deci totul este bazat tot pe știință, ca să spunem așa. Așadar, așteptăm cu interes cum să facem cu ateroscleroza, însă să revenim la discuția cu vârsta. Până la urmă, nu avem niciun magic bullet să stopăm îmbătrânirea, că nu avem. Nu, și cred că tot ce se discută astăzi despre longevitate, despre, conceptele acestea că există tot felul de detoxuri, de spa-uri, de pastile minune, suplimente minune, creme minune, astea sunt doar marketing. Ceea ce trebuie să știe toată lumea că, practic, și longevitatea și starea de bine și tot ce înseamnă viață cu calitate bună vine din lucruri simple, repetate la infinit. Adică atenție la greutate, să nu fumezi, să ai grijă de tensiune arterială, de colesterol, să intri într-un mediu, să existi într-un mediu social care să te ajute,
Adică stresul, să poți să gestionezi stresul să fie un pic mai jos, că acum fără stres nu există, deci cumva să fie Este stresul un factor de risc pentru creșterea colesterolului sau pentru evenimentele astea mai neplăcute? Este un factor de risc pentru bolile cardiovasculare, pentru că și stresul practic stimulează inflamația vasculară și așa, într-un mod indirect, e un fel de inflamație din asta low grade și poate să Asta accelereze, e cea mai periculoasă, inflamația asta low grade. și să accelereze procesele astea de ateroscleroză. Sigur că da, poate să crească tensiunea arterială, deci sigur că suntem și în zona asta de stres, care poate și ea să fie importantă în evenimentele cardiovasculare, numai că stresul nu este printre primii factori. Deci primii sunt cei ce v-am spus: fumat, hipertensiune arterială, diabet, obezitate, sedentarism, toate lucrurile astea trebuie să gestionăm. Ăștia sunt cei mai importanți. După aceea vine poluarea fonică, poluarea atmosferică, stresul. Deci intră și ei ca factori de risc, dar nu sunt dintre cei mai importanți. Iar în ceea ce privește vârsta, toate studiile astea care s-au făcut, în special în zonele albastre, în Sardinia, în Okinawa, în Japonia, pe acolo, unde sunt cei mai longevivi oameni, nu au descoperit altceva decât că oamenii ăștia au o alimentație de tip mediteranean, cu pește mult, cu legume foarte multe. Bogată în omega-3? Sigur că da, nu sunt grași, sunt oameni care au o greutate corporală normală, sunt oameni care sunt integrați sociali, adică nu sunt bătrâni părăsiți, nu sunt singuri și care se mișcă foarte mult, deci au activitate fizică foarte, foarte importantă. Deci sunt lucruri foarte simple, numai că lucrurile astea care sunt atât de simple se desfășoară zi de zi. Nu e așa că nu, odată de mâine mănânc săptămână sănătos și de apoi mâine mă duc să mănânc un fast food. Adică... Și vis-a-vis de incluziunea socială de care spuneai mai devreme, deci vârstnicii sunt incluși în familie, familiile au grijă de ei. Exact. Crezi că singurătatea este un factor de risc? Contează din punct de vedere al bolii sau al managementului afecțiunii, în sensul că neavând nimeni grijă de ei, mănâncă prost, se pot întâmpla accidente, să cadă sau mai știu eu? Cred că toate la un loc. Toate la un loc. Adică eu cred că singurătatea este o boală foarte grea. Și nu este doar adică pacienții care sunt bătrâni, că de obicei bătrânii sunt singuri așa, deci au o calitate a vieții foarte proastă și o speranță de viață mult mai redusă decât alții care sunt în aceeași situație, dar care sunt înconjurați de familie sau trăiesc într-un mediu care îi ajută să fie incluși. Adică un bătrân, dacă vorbește cu nepoții, dacă copiii care sigur sunt ocupați și se duc la serviciu, cât de cât îi mai includ în viața lor, atunci cu siguranță va avea o speranță și sigur nu ajunge într-o depresie. Pe când un bătrân care este singur în casă ajunge până la urmă să facă depresie și în final sigur că și depresia este un alt factor de risc pentru bolile cardiovasculare. Da, dar singurătatea cred că este una din bolile cele mai Deci, practic, grele. O vorbă veche spunea că se poate muri de inimă rea? Da, sigur. Deci, de supărare, de singurătate, de tristețe se poate muri și de inimă rea, iar aspectul acesta, cum să mor de inimă rea, este descris și în literatura medicală. Se numește cardiomiopatia Takotsubo fiind practic o plasă cu care prindeau caracatițele în Japonia și plasa asta arată ventriculul stâng în momentul în care se întâmplă evenimentul ăsta, adică să mimezi practic un infarct miocardic acut, capătă această formă cum este plasa asta de prins caracatițe. De-aia se și numește așa. Se întâmplă de cele mai multe ori, deci incidența maximă este la femei și
La femeile după menopauză, după ce au un eveniment stresant foarte important, adică dacă, eu știu, s-a întâmplat un deces sau dacă divorțează sau, eu știu, un eveniment care să fie foarte... Cu un impact emoțional foarte puternic. Cu impact emoțional foarte puternic, pot să apară astfel de evenimente și care arată exact ca un infarct miocardic acut. După care, sigur, se tranșează diagnosticul după ce se fac coronarografii și alte investigații care să arate că, de fapt, nu este o problemă de cauză coronariană, adică nu arterele au fost problema, ci se pare că sunt niște descărcări importante de catecolamine care duc la această manifestare. Da. Deci se poate muri și de inimă rea. Când mergem la doctor, când mergem la medic, în principiu, să spunem că nu avem nicio problemă, da, în principiu, suntem sănătoși, ne simțim bine, facem sport, avem, 30 de ani. Când mergem la cardiolog, mă refer la cardiolog în mod special, când mergem să controlăm inima prima dată? Pentru pacienții care sunt sănătoși și care nu au, nici antecedente, că și asta e foarte important, antecedente familiale de boală prematură cardiovasculară, după 40 de ani e ok să meargă la un cardiolog. Deci după 40 de ani, dacă n-am avut antecedente în familie, n-am avut rude care să fi făcut probleme cardiovasculare de vreme, de tineri, atunci după 40 de ani putem să începem să ne facem un control când odată pe an? Odată pe an, odată la 2 ani, depinde acum. Depinde și de depinde de particularitățile fiecărui individ, pentru că dacă ești fit și te duci la sport și n-ai niciun fel de alte probleme și ești în regulă, poți să te duci la 2 ani, dar dacă ești cu obezitate, dacă a apărut hipertensiunea, dacă mai ești și fumător și dislipidemic, atunci sigur că lucrurile se nuanțează și indicațiile sunt particularizate în funcție de ce probleme are pacientul. Și mai târziu, dacă tot așa suntem sănătoși... Eu zic că o dată pe an nu e mare lucru să mergi la un control, să te duci la un consult la cardiologie, să te duci să-ți faci o ecografie abdominală, să mergi la ginecolog, adică toate lucrurile astea trebuie integrate în totalitate. Adică e așa cum toată lumea se duce rutină. Cu mașina. Deci odată pe an controlul de rutină este cum mergem cu... Asta eu cred că să spui, cum mergem cu mașina la ITP, la revizie. Da, așa este. Și organismul nostru este tot o mașină. Sigur. Și așa cum ai grijă de el și ce combustibil introduci în el și cum te porți cu el, așa și el îți răspunde. Și noi avem tot interesul ca organismul nostru să fie cât mai... să zic puternic, așa, să aibă toate caracteristicile cât mai apropiate de zona aceea de primă tinerețe. Din păcate, la această mașinărie divină și perfectă care este corpul uman, nu putem să facem ca la mașină buyback, să ne luăm un corp, tot noi să fim, dar un corp mai tânăr, care stai să mai schimbăm, că scârție, mai schimbăm o bujie. Ei, mai schimbăm o articulație, merge acum, se poate și asta ajută, toate protezele acestea ajută până la urmă. Sigur că da, în situațiile în care se ajunge acolo, dar apropo de acest lucru, am vrut să te mai întreb ceva. Sunt persoane care spuneai, păi n-am făcut eu o mișcare toată viața, mă apuc eu acum la 50 de ani să fac, sau mă apuc eu acum la 60 de ani, că eu nu toată viața n-am făcut, mă apuc eu acum, nu mă mai apuc acum. Da, ai probleme cu șoldul, ai probleme în curând, nu o să mai poți să mergi sau mai știu eu ce ai, dar ce am făcut vreodată să fac eu acum sport? Lasă că eu am muncit la câmp, la ce spune. Există vreo limită de timp? Adică dacă n-am făcut sport 60 de ani, nu putem să ne apucăm pe urmă? Sau din punct de vedere cardiovascular? Nu e vorba că nu poți să te apuci. Sigur că poți să te apuci, dar depinde ce îți propui să faci. Adică eu cred că o persoană la 60 de ani, la 50 de ani, chiar mai devreme, care n-a făcut decât să stea pe scaun, e greu să se mai apuce să facă, pentru că se mai fibrozează și articulațiile, adică aici e problema. Problema este legată de partea asta de articulații, dar mersul pe jos, cred că toată lumea poate să-l facă.
Sau dacă are probleme cu articulațiile, înnoturi sau, un sport, orice, dansul, tot ce pare că tot este... ce n-a făcut până atunci, nu există o limită de timp la Nu care să ne există. putem apuca de, de mers pe jos sau de o formă de mișcare. Din contră, toată lumea trebuie încurajată să se miște, nu să stea într-un fotoliu și să se uite doar la televizor. Deci mișcarea contează foarte mult, nu? Pentru sănătatea cardiovasculară. Așa este. Bun, mai târziu am văzut și eu respectivele studii și graficul care spune că de fapt la 20 de ani suntem în parametri optimi, după care sigur că toate organele interne urmează această îmbătrânire fiziologică normală. Inima cam pe la ce vârstă îmbătrânește ea așa de tot și obosește? Păi, ca să obosească inima trebuie să aibă o suferință și oboseala inimii se numește insuficiență cardiacă. Acum că obosești la eforturi foarte mari, sunt niște clase din astea de stadializare. Insuficiență cardiacă clasa 1, pe care poți să pui diagnosticul ăsta la oricare dintre noi. Că nu o să putem să urcăm 10 etaje și nu înseamnă că suntem bolnavi, dar pur și simplu atâta poți. Și asta, dacă nu mai poți, se numește insuficiență cardiacă de clasa 1 NIHA, asta e stadializarea și înseamnă că la un efort foarte mare nu mai poți, ceea ce e normal în final, adică nu ești un motor care să poată... După aceea, în funcție de efortul pe care poți să-l faci sau nu poți să-l faci, sunt alte stadii de insuficiență cardiacă. Ca să obosească inima, în principiu, ar trebui să existe și o afecțiune în subsidiar. Afecțiunile astea sunt fie afecțiuni ale mușchiului cardiac, și astea se numesc cardiomiopatii, fie afecțiuni ale arterelor care irigă mușchiul cardiac, și astea sunt coronaropatii, adică afecțiunea ale arterelor coronare, sau pot fi valvulopatii, adică valvele inimii nu mai sunt competente și lasă să treacă sângele dintr-o parte într-alta, așa se numesc insuficiențe, sau se stenozează, se îngustează și sângele trece greu dintr-o parte într-alta, așa se numesc stenoze valvulare, pe oricare din valva, ortică, mitrală, tricuspidă, deci pe oricare din valvele astea, și hemodinamica inimii este modificată. Deci ca să ajungi la o astfel de îmbătrânire a inimii, trebuie să ai ceva, o problemă de genul ăsta. Pentru că sunt persoane, care au 80 și ceva de ani și care au o funcție de pompă foarte bună a inimii și care nu au modificări valvulare, adică valvele sunt suple și se deschid bine și se închid bine, și sunt persoane la 50 de ani care deja au niște probleme cu valvele și care trebuie să se ducă în zona asta de intervenționare. Deci, fără o afecțiune preexistentă sau fără o altă afecțiune, să spunem, asociată, inima îmbătrânește, oricum îmbătrânește, dar cum ar veni, îmbătrânește frumos? Da, îmbătrânește frumos și conservă proprietățile ei de pompă. Că asta e cel mai important, adică hemodinamica cardiacă să se modifice cât de puțin. Ea, sigur că mai există, apar zone de fibroză, asta înseamnă procesul apar modificări și de irigație și pe microcirculație, dar una peste alta, funcția ei de pompă și care te ajută cel mai mult să-ți faci toate activitățile de zi cu zi este conservată. Și dacă ai și grijă să te miști tot timpul și să o antrenezi, pentru că inima este ca orice alt muștriat, trebuie antrenată. Și dacă începi să nu stai doar într-un fotoliu, revin la... Da. Sigur, lucrurile merg bine foarte mulți ani. Și această funcție de pompă o măsurăm prin tensiune arterială? O măsurăm prin ecocardiografie și se numește fracție de ejecție a ventriculului stâng. Și asta este modalitatea prin care noi putem să evaluăm dacă funcția de pompă a inimii este conservată sau nu. Deci, analiza care trebuie făcută dacă vrem să vedem funcția de pompă este ecocardiografia, care vede funcția de ejecție a ventriculului stâng. Fracția de ejecție a ventriculului stâng. Da, sigur. Bun, este bine de reținut ca să știm ce căutăm. Da, cu siguranță. Și dacă această funcție de pompă
că inima este pompa, nu? Da, Până exact, la urmă, exact, inima e centrul nostru. Atunci avem toate șansele, nu? Să mergem mai departe, dar asta nu exclude faptul de a avea și alte afecțiuni, comorbidități, cum s-ar spune, din altă gamă, din altă umbrelă. Sigur că da, așa este. Și atunci asigur că se merge către alte investigații, către alte soluții, atât chirurgicale cât și medicamentoase. Deci, din punct de vedere al inimii, asta ne interesează, funcția de pompă, doamna doctor, așa să înțeleg. Asta e un parametru. Un parametru și e cel mai important pentru, mă refer pe parcursul vieții omului. Da, este unul dintre cei mai importanți. Așa este. Dar funcția de pompă a inimii poate să fie conservată și totuși să ai niște artere coronare care să fie cam modificate, adică cam aterosclerotice și atunci dacă vascularizația inimii nu este cea potrivită, la un moment dat întreruperea alimentării cu sânge a unei părți din mușchiul cardiac, adică apariția unui infarct, îți va modifica implicit și funcția de pompă. Deci sunt toate la un loc. Deci sistemul circulator sigur, poate să influențeze oricând. Nu este inima singură, ea autonomă, de la ea putere, are și o grămadă de ajutoare și o grămadă de, cum sunt vasele de sânge, indispensabile în funcționării corpului uman. Am înțeles. Ce ne mai spuneți vis-a-vis de statinele astea, celebra discuție că nu sunt bune? Aș vrea să explicăm un pic și noțiunea de testare farmacogenetică, în sensul că, după cum bine știm, pentru predispoziții sau pentru anumite funcții ale unor gene, se poate face un test farmacogenetic care ne arată la ce medicamente reacționăm la modul standard, la ce medicamente trebuie ajustată doza și la ce medicamente nu reacționăm bine, manifestăm mai degrabă efectele secundare și acele medicamente sunt de evitat. În absența unui astfel de test farmacogenetic, dacă nu-l avem la dispoziție, noi nu o să știm din start ce statine ne fac bine sau nu, pentru că testul acesta farmacogenetic ne spune dacă rosuvastatina e mai potrivită, la ce ne dă o plajă de medicamente la care reacționăm standard, o plajă de medicamente la care trebuie umblat, ajustat din cauza propriei noastre genetici, nu din alt motiv, și medicamente de evitat tot din gama statinelor. Dacă nu avem la dispoziție un astfel de test farmacogenetic, cum îți dai seama dacă pacientul, adică vine el și spune, dom'le, nu mi-e bine, nu? Și statinele astea pot fi schimbate între ele din aceeași... Da, acum o să încep prin a vă spune că, de fapt, statinele sunt cele mai studiate medicamente din arsenalul terapeutic cardiovascular. Deci au cel puțin 100 de ani în spate și sunt zeci de studii și toate au ajuns la această idee că statinele sunt medicamentele care reduc riscul de evenimente cardiovasculare. Deci trebuie să pornim de la ideea că aceste medicamente ajută practic ca procesele astea de ateroscleroză să fie încetinite. Pe urmă, în momentul în care un pacient vine și spune că are reacții adverse, trebuie să zică exact care sunt reacțiile adverse. Reacțiile adverse pot fi durerile musculare de cele mai multe ori și pacientul poate să se plângă sau poate să acuze dureri musculare. Ghidurile acestea de practică cardiologică spun așa: dacă ai dureri musculare, trebuie să obiectivăm lucrul ăsta. Și ar trebui să existe în spatele acestor dureri musculare niște analize de sânge, creatinkinaza, care să fie crescute și care să ateste că aceste medicamente au făcut o injurie musculară.
Altfel, durerea musculară poate să fie de la orice. Poate că ai fugit mai tare sau poate că, nu știu, s-a întâmplat ceva, poate ai o lipsă de electroliz, poate ai luat un medicament, poate ai o arteriopatie, adică sunt multe elemente care pot să... Sau poate iei și alte medicamente, că de obicei nu avem o persoană care să ia o singură pastilă. Când ajungi într-un anumit stadiu și comorbidități, ai și 20 de pastile pe zi. Așa este. Și polipragmazia este un lucru foarte complicat și greu de gestionat. Deci pot să fie și aceste variante. Dacă pacientul nu tolerează și, bine, sigur, foarte puțini pacienți își fac dozarea de creatinchinază, dar în sfârșit, trecând peste asta, ei refuză și spun că nu se simt bine și atunci ideea nu e să oprești medicația, ci să încerci cu o altă statină. Adică dacă a fost, să zicem, pe atorvastatină, să încerci cu rosuvastatină. Sigur. Da? Asta spune și testul farmacogenetic. Da. Când îl ai la dispoziție, știi exact. Da, știi exact care este statina care funcționează. Sigur. Da, deci dar dacă nu ai, bineînțeles că ai variante. Și dacă există intoleranță la statine, că există și așa ceva, atunci există în momentul de față inhibitorii de PCSK9 și există această posibilitate să se administreze prin injecții subcutanate medicație de tipul ăsta care reduce nivelul de colesterolului. Și această medicație pentru persoanele care nu tolerează statinele este, nu știu, este cum este și Prolia într-un program național, trebuie există decontare de la Casa de Asigurări, da, adică e tratament biologic? Este tratament nu e biologic. Nu. Deci e pur și simplu un înlocuitor, dar este decontat de casă și este doar pentru persoanele care prezintă niște afecțiuni care nu se încadrează, adică nu mai poți să-i administrezi statine. Se administrează, deci indicația este la cei care au intoleranță la statine, la pacientul la care nu se atinge ținta terapeutică de LDL colesterol, la pacientul cu risc mare de evenimente ischemice. Sunt pacienții care sunt tricoronarieni, care sunt stentați, bypassați și la care ținta de LDL colesterol nu poate fi atinsă cu doza maximă de statine, pentru că țintele acestea de LDL colesterol se personalizează în funcție de riscul pe care îl are fiecare și se dorește la pacienții care au risc foarte înalt să meargă LDL colesterolul sub 55, ăsta ar fi optimul terapeutic. Și dacă nu reușești să duci nivelul LDL colesterolului acolo, atunci se inițiază tratamentele acestea cu inhibitori de PCSK9. Deci inhibitor de PCSK9. E o proteină. O proteină, da, un receptor la nivelul ficatului care practic reușește să epureze LDL colesterol. Deci, pentru urmăritorii noștri, iată că dacă sunteți intoleranți la statine și medicul constată acest lucru sau nu este atinsă ținta LDL colesterolului în anumite patologii, există și alt tip de tratament. Sigur. Există în momentul de față destule variante, deci cred că e păcat să nu apelăm la tot ce se poate în momentul de față apela ca să reducem cât se poate de mult risc. Sigur, ideea principală este să se știe că există soluții tot timpul și există alternative pe care medicul sau în colaborare toți medicii care discută, să spunem, la masa rotundă vis-a-vis de un pacient, de comorbidități și așa mai departe, se pot lua niște decizii și există alternative. Să nu credem că gata, noi nu luăm statine, că ne e rău și nu mai mergem la doctor că ne dă statine și noi nu vrem să luăm statine. Pentru că iată că nu doar așa se inițiază un tratament, ci și cu luarea în considerare a toleranțelor, intoleranțelor sau a altor indici medicali care poate recomandă pacientului o altă abordare terapeutică. Sigur că nu. Există echipe multidisciplinare, există comunicare între medici în care fiecare povestește care este punctul lui de vedere și se ajunge la o decizie comună. Sunt lucruri firești care funcționează.
în funcție de comorbiditățile pacientului, de patologia pe care o are și de țintele pe care le urmărește fiecare dintre medici. Deci nu este conspirația Big Pharma să le dăm statine orice ar fi? Nu e nicio conspirație. Încă o dată, repet, medicamentele astea sunt cel mai bine studiate, sunt medicamente care, cum să spun, au modificat foarte mult patologia cardiovasculară, sunt de 100 de ani pe piața medicală, deci nu văd ce conspirație să existe și unde să fie conspirația, adică până în momentul de față n-au putut fi înlocuite cu altceva. Iar tot ce este vehiculat în momentul de față în media cu preparatele naturale care scad colesterolul, arterin, colesterol nu știu de care, de fapt sunt tot statine de generația întâi, dar numai că intră sub această poleală că sunt medicamente naturale, sunt extracte de orez roșu și din orezul roșu practic s-a extras prima statină, lovastatină, și ele conțin acest medicament, adică această statină de generația întâi în produs. Numai că el e vândut ca un medicament natural, un supliment de fapt, care natural îți reduce, dar e tot o statină. Costă 900 de lei și celălalt costă 30 de lei. Da. Adică nici nu văd unde ar fi conspirația Big Pharma, adică unde e interesul. Dar omul spune așa: domne, m-am dus și nu iau eu ce mi-a dat medic pe statine, că am auzit, sunt rele, sunt așa, dar m-am dus la Plafar și mi-a dat mie terapeutul de acolo, așa, sau am fost la un terapeut, că în ziua de astăzi coach și terapeut este peste tot, nu știu, în orice, și în cum răsare soarele dimineața, dacă este nevoie, și nu e nevoie de mari studii pentru așa ceva, decât de un curs online. Așadar, de unde am pornit, de la statinele astea, da, și merge omul la Plafar sau la un terapeut și îi spune: da, te duci și ei, cauți, vezi că există extract de orez, așa se numește, de orez roșu, și îl iei în loc și să vezi că te simți bine. Dar omul nu știe că acolo e vorba tot de o statină. Omul zice: păi față de statine, când îmi dădea statine, uite, am luat extractul ăsta de orez roșu, e natural. Deci până la urmă manipularea asta... Da, sigur că da, natural. Ce înseamnă natural? Ce înseamnă natural? Nu știu, că și veninul de șarpe e tot natural. Da. Nu? Și beladona, nu? Extractul de beladona e tot natural până la urmă. Da, și probabil că și dacă am pune problema că da, sunt multe medicamente de sinteză compuse în laborator, dar până la urmă și extractul ăla natural nu este bobul de orez roșu și l-am stors eu în mojar acasă și l-am băut așa cu pistilul, bine de tot, i-am pus nu știu ce și gata extractul. Nu. Totul este până la urmă și noi, ca oameni, suntem substanțe biochimice. Și suntem de fapt chimie din cap până în picioare, doar că prin funcția biologică pe care o capătă inclusiv materialul genetic de a face ceva într-o formă de viață, capătă acest atribut de substanță biochimică, adică are și niște proprietăți, nu este ca orice substanță chimică care este inertă. Așadar, totul este chimie până la urmă și noi suntem chimie. Așa și este. Tot ceea ce consumăm este chimie. Am mai auzit mai nou, cred că în mediul ăsta, în social media, se învață cuvinte. Odată ce au învățat statinele, au zis gata, domne, pe astea mergem. Pe urmă, acum au învățat cuvântul cu agoniști GLP-1, gata, deci folosesc cuvântul și încep tot felul. Tot așa în trend, mi-a trimis o fostă cursantă de-a mea la nutriție astăzi un videoclip din această, și culmea că făcuse și cursuri persoana în cauză de peptide, și mi-a trimis un videoclip în care spune o domnișoară foarte așa că peptidele nu sunt bune, nu se pot face studii pe ele, nu există niciun studiu făcut pe peptide. Dacă sigur că ideea generală, că acum sunt la modă peptidele, până la urmă și aceste tratamente injectabile de multe ori conțin peptide, care sunt lanțurile de aminoacizi.
Dar acești aminoacizi le găsim și în carne, și în ouă, și în alimentația de zi cu zi. Adică până la urmă sunt substanțe naturale și ăsta e și motivul pentru care nu te apuci să faci un studiu pe, știu eu, ou, să vezi tu cât e de bun pentru corpul uman, că face parte din alimentația ta, nimeni nu bagă bani în ceva în care știm deja cum funcționează, nu? Nu o să studiem carnea așa, nu studiem nici peptidele pentru că sunt naturale, sunt aminoacizi. Noi suntem făcuți din proteine, din aminoacizi. Proteina este un lanț de aminoacizi, peptidele sunt lanțuri mai mici de aminoacizi. Așadar, ideea asta că, vai, dar nu sunt safe, de unde știm că sunt safe? Păi, nu știu, de unde știm că pielea noastră este safe? Adică, Nu știm. nu știu. Iată în ce mod se manipulează opinia celui care se uită la astfel de informații. Au învățat un cuvânt nou, peptide. Mâine nu știu ce ori mai învăța. Da, și oamenii nu mai au răbdare nici să caute, nici să controleze informația, nici să... Și iau așa de bună. Cine e mai convingător, acela reușește mai mult și are mai mulți followeri. Da, mai mulți followeri și mai mulți adepți. Da. Deci le spunem oamenilor același lucru ca de fiecare dată urmăritorilor noștri. Nimic nu locuiește medicul, cel puțin deocamdată. Nu știm ce va fi în viitor cu AI, fără AI, dar și pe AI-ul ăla, dacă nu ai știință în spate să știi cum îl întrebi. Așa este. Este un instrument și e un instrument foarte folositor. Foarte folositor, dar trebuie să știi ce să faci cu instrumentul respectiv. Și să știi doar să-l întrebi. Exact. Ce faci cu el, ce faci, dar să-l întrebi ca să știi să-ți răspundă. Ce întrebare să-i pui. Așa este. Și îmi vine, nu mă pot abține, iartă-mă. Da. Exemplu unui personaj care, deși a făcut un oarește curs de nutriție, bun cursul de altfel, n-a învățat nimic. Adică tu poți să faci, nu știu ce facultate, poate 20 și să nu înveți nimic, să fii pușlama pe românește, da? Și a scris el, așa a umplut mămăliga, a întrebat pe ChatGPT, ce fac eu azi? Gata, am făcut o mămăligă, i-a făcut o poză frumoasă la mămăligă și l-a întrebat pe ChatGPT, vreau să pun mămăliga asta pe Facebook, dar nu merge pe Facebook să trântești așa o poză cu o mămăligă, trebuie să spui ceva acolo. L-a întrebat pe ChatGPT, probabil ce conține mămăliga. Acum, dacă întrebi AI-ul ce conține mămăliga, el spune ce conținea mămăliga originală, cu porumbul nedegerminat, conținea beuri, gluteină, zeaxantină și toate celelalte. Și pune el așa frumos, pac, și descrie și mare poză. N-am putut să mă abțin să nu devalidez acest lucru, pentru că el l-a întrebat pe ChatGPT de ce conține mămăliga. Nu, întreabă dacă ai învățat cât de cât în știința ta acolo, în domeniul pe care îl cunoști, cât de cât dacă ai învățat ceva la școală, știi să-l întrebi pe ChatGPT. În ziua de astăzi, ce mai conține, duci la sursă, mălaiul, sau ce conține mălaiul din supermarket, sau ce conține mălaiul rapid dacă ești și bucătar și știi că îți place ăla rapid în loc de ăla care îl fieri mai mult. Și atunci o să-ți spună că porumbul a fost degerminat și nu mai conține beuri, nu mai conține euri, nu mai conține gluteină, zeaxantină, da? Dar dacă nu știi să-l întrebi și tu întrebi ce conține mămăliga, el îți dă ce era odată. Atât apolologie făcusea la acea mămăligă, deci o umpluse de nutrienți și atâta, i-o fi dat acolo AI-ul un răspuns că luteina și zeaxantina și pe bună dreptate, adică ce dă culoarea galbenă porumbului, sunt foarte bune pentru degenerescența maculară, previn degenerescența maculară. Este foarte adevărat, dar nu mămăliga aia pe care o pusese el din mălaiul rapid, aia nu mai avea nicio luteină, zeaxantină și era colorantul din comerț, care era din comerț. Și îmi venea să spun așa ca o glumă, să ne mai destindem, poate dacă o pui pe ochi în fiecare zi, dar și acolo aș fi găsit alt efect terapeutic, că dacă o pui călduță, poate nu mai dai bani pe masca care se auto-încălzește de ochi posiforlit, măcar ți-ar fi ajutat la glandele meiboniene. Cât de cât era bună la ceva, știi? Dar asta cu degenerescența maculară m-a dat pe spate. Câtă mămăligă să mănânci ca să ajungi să nu ți se întâmple, mă gândesc. Da. Și așa și cu manipularea asta, că de aici pornisem discuția. Populația este manipulată pentru că până la urmă și cei care întreabă online, care întreabă AI-ul, întreabă cum întreabă și sigur că îi se răspunde cum îi se răspunde, neavând o știință în spate, nici măcar nu poți să verifici
și să, Sigur. prin gândirea critică, prin știința pe care o ai, să vezi, măi, ce mi-a răspuns ăsta aici mie? Mai e valabil? Nu mai e valabil. Adică se aplică, nu se aplică? Cum l-am întrebat? De ce îmi spune așa? Oare îl întreb ceva eronat? Îți răspunde eronat. Asta toată lumea știe în ziua de astăzi, că dacă îi spui ceva eronat AI-ului, sigur că eronat o să-ți dea răspunsul. Dacă nu îl întrebi așa cum trebuie. Și atunci, până una alta, lăsând la o parte toată această manipulare, pentru că nu mai putem să discernem, da? Bun, să spunem, populația nu mai poate să discernă între ce e bine și ce rău. Ok, lăsând la o parte toată această manipulare, trebuie să înțeleagă lumea că trebuie să meargă la medic și că controalele se fac regulat la un medic, la o persoană umană, un om care te întreabă ce ai mâncat, ce ai făcut, ce simți și te și vede ochi în ochi. Unde vă pot găsi doritorii, doamna doctor? Unde consultați? Eu în momentul de față consult doar în clinici private și merg preponderent la Regina Maria, în clinicile Regina Maria. Deci acolo se pot programa cei care doresc consult la cardiologie la dumneavoastră, da? Sigur. Sigur, cu îndemnul și recomandarea noastră de a veni, măcar și dacă nu au nimic, măcar să stea liniștiți și să fim liniștiți că ne-am și controlat și așa este. Mulțumim din suflet pentru faptul că ne-ai iluminat. Este un domeniu foarte vast, este greu să-l cuprindem, acest domeniu al cardiologiei, și nici nu am putea să luăm fiecare boală în parte și să facem un curs de cardiologie, dar mulțumesc că ne-ai iluminat și pe mine și pe urmăritorii noștri când trebuie să vină la medic, de ce trebuie să vină la medic și mai ales de ce trebuie să urmeze indicațiile medicului. Îți mulțumesc din suflet, îți urez mult succes. Mulțumesc și eu foarte mult. Mulțumesc mult de tot pentru invitație și pentru discuția foarte plăcută.